Ce e asta? Cum îi spune? Hai să scoatem? Ce e asta? Ia, du-te tu pe partea altă să mă arăt. Du-te acolo. Haide, apucă de acolo. Andrei? Haide, apucă de el. Haide. Apucă de Stai acolo. că nu pot să fac și poze și... Opa! Ah, nu e montat? Nu. Mi se termină bateria la cameră. Andrei are cadou de la mama, de la tata și de la mătușica Irina. Da, o facem și pe asta imediat. Îți place, Andrei? Ce fain e tractorul. Ce e, mami? Roată? Dă-i lui tata să spună roțile. Tata, nu mama. Păi lasă-l că tata să pricepe, mămică, mama nu știe să pună roțile la tractor. Asta lasă-mi mie. Yeah.